Numele și a Fiului și a Sfântului Duhamin. Mucenicii tăi, Doamne, într-un nevoințele lor, cu lunile nestricăciunii au dobândit de la tine Dumnezeul nostru. Ca având tăria ta pe chinuritori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru găciunile lor mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Ca pe uscat umblând blând Israel, cu urmele prin adânc, pe prigonitorul faraon, văzându-l înnecat, a strigat, lui Dumnezeu cântare de brință să-i cântăm. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, arătându-vă măriților ca niște stele luminoase în înălțimea Bisericii lui Hristos, luminați sufletele credincioșilor, îndepărtând întunericul rătăcirii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu hotărâre plină de vitejie, v-ați luat la luptă cu, cu vrășmașul mucenicilor și l-ați înfrânt pe el și murând, ați aflat la oaltă. Viață nesfârșită prea fericiților, sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, străluciți fiind de frumusețea luptei voastre, cele pline de lumină, și tari v-ați adus lui Hristos, celui înjunghiat cu trupul și ați fost numărați la cu cetele cele mucenicești mucenicilor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și 42 de mucenici ai Domnului, surpând mulțimea cea nenumărată a nelegiților, v-ați învrednicit în ceruri de multe bunătăți și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Fecioară, Tu Dumnezească podoaba mucenicilor care ai născut pe Hristos, podoaba tuturor frumuseților, pe acela roagă să-mi frumusețeze sufletul meu! Nu este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor Tăi bunule și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii Tale. Sfinte Mucenice Teodor, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Stând de față, în mijlocul locului de chinuri, cu glas mare, ai propovăduit vitejește că pentru noi cuvântul s-a întrupat ca mântuitor, preamărite Teodor, cel cu cugetul plin de răbdare. Sfinte Mucenice Constantin, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu credință pătimind te-ai lepădat, înțelepțește de trup și plecându-te în sabie care te tăia, te-ai ca un miel, Sfinte Mucenice Constantin, Mucenicule vrănic de laudă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Prieten credincios al lui Dumnezeu, te-a arătat pe tine vremea luptelor tuturor, prealesule Teofil, smulgându-ți cugetul de la prietenia cea vădămătoare cu trupul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Adunarea Sfinților, 42 de pătimitori, te-a propovăduit în chip vădit cu adevărat Maica lui Dumnezeu, celui prea înalt pe tine, care îi întăreai cu mișlocirile tale. Nu este sfânt precum tu, Doamne Dumnezeul meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor tăi bunule și ne-ai întărit pe noi pe piatra mărturisirii tale. Hristos este puterea mea, Dumnezeu și Domnul, Cântă cinstită biserica cu dumnezească cuvință strigând din cuget curat într-un domn îl prăznuind. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu puterea Dumnezeescului Duh, mucenicilor, toată puterea cea neputincioasă a vrășmașului ați surpat fiind uciși și ați moștenit viața cea veșnică. Sfinte mucenice Calist, roagă lui Dumnezeu pentru noi! Întărindu-și prea bine sufletele vitejește, Sfântul Calist, cu gândurile cele dumnezești, bucurându-se, a mers să fie tăiat de sabie și a moștenit cele cerești. Sfinte Mucenici, mucenice vasoi, roagă te lui Dumnezeu pentru noi. Temeiurile cele înțelegătoare ale minții tale frumos le-ai așezat pe piatra cunoștinței și ai împiedicat pe vrășmașii tăi bărbătești, alungându-i prea fericite vasoi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh vărsându-vă sângele, cu strălucire v-ați dat una și duhurile celui ce și-a vărsat sângele său pe cruce pentru noi, prin bogăția bunătății prea lăudaților și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu ești și cunoscându-te, Maică curată, Fecioară și lăudând slava cea dintr-un tine, au moștenit darurile cele nemuritoare într-un înălțime. Dumnezească strălucirea ta, bunule, sufletele celor ce mânecă la tine cu dragoste, luminează-le, mă rog, ca să te vadă cuvintea lui Dumnezeu pe tine, adevăratul Dumnezeu, cel ce ne chem din negura greșelilor. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Făclii de taină v-ați arătat, luminând sufletele credincioșilor cu lumina dreptei credințe și risipind întunericul necunoștinței pătimitorilor ai Domnului prea fericiți. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi de gurile cele căscate ale leilor celor înțelegători, scăpând nevătămați, mucenici ai Domnului, prea dulce mâncarea stăpânului tuturor v-ați făcut, învrănicindu-vă de desfătarea cea ni ceasă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Rugăciune pentru noi aduceți lui Dumnezeu 42 de mucenici ca să ne izbăvim de toată usânda și de nenumăratele necazuri care vin asupra noastră și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. rogu mă ție, prea curată, îndreptează mișcările minții mele către Dumnezeu, cel ce este calea vieții și a netezit cărările purtătorilor de chinuri, cele ce duc către cele cerești. Marea vieții, văzând înălțându-se de viforul ispitelor la limanul tău cel lin alergând, strică-te tine, scoate din stricăciune viața mea mult milostive. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu vetrea la crucii, într se pătimitorii au străbătut în chip neudat marea nelegirii și au ajuns la limanurile cele liniștite, făcându-se cârmâitor ai credincioșilor. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! pe mucenicii Domnului, pe Constantin și pe măritul Teodor, pe Calist și pe Vasois și împreună cu ei pe Marele Teofil și împreună pătimitorii cu acestea, cu dreaptă credință să-i leudăm, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca niște flori plăcut mirositoare, înflorind tainic în grădina pătimitorilor, ați umplut biserica de toată, de mireasma duhovnicească, îndepărtând mirosul râta al înșelăciunii și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioara născătoare de Dumnezeu te-a născut pe tine, Hristoase, mai presus de fire, cu adevărat, în afară de cele ale firii, care ai încurunat pe mucenicii care au pătimit cu credință după lege. Marea vieții, văzându o înălțându-se de viforul ispitelor la limanul tău cel lin alergând, strică-te tine, scoate din stricăciune viața mea mult milostive. Pe ostașii credinții, cei de curând, arătați ca pe unii ce cu o sârde au pătimit pentru Hristos, cu cunun de laudă, după vrănicie tot să-i încurunăm, căci se roagă pentru noi lui Hristos ca niște turnuri și păzitori ai credinței creștinești. Îngerul a făcut cuptorul dătător de rouă cu vioșilor tineri, iar pe caldei, arzându-i porunca lui Dumnezeu pe chinuitor, l-a plecat a striga, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! după o îndelungată închisoare cei 42 de mucenici ai lui Hristos, deslegați fiind de temnița trupului, ca unici ce au păzit legea lui, s-au arătat adevărați păzitori ai noștri locuind în cerul. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, asemănându vă cu cei trei tineri dumnezeiești, robiți în Babilon oarecând, fiind duși ca niște robi în loc îndepărtat, bunilor biruitori mucenici, unde ați robit pe vrășmașul cel mult tulburător, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu curgerea sângelui vostru ați uscat râurile de șertăciuni și fiind aruncați în apele râurilor înțelepților, v-ați mutat la apa vieții, izvorându-ne nouă apele nemuririi și acum și pururea și în vecii veci la min. Carte cu totul nouă, fiind tu feceara, ai avut într-un tine scris pe cuvântul care a scris în carte celor vii, pe ai săi dumnezeiești pătimitori, cei ce cu o sârdie au împlinit cele scrise. Din văpaie cu vioșilor, roa ați izvorât și jerfa dreptului cu apa i că toate le faci Hristoase cu singură voirea ta, pe tine te prea într-un toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Ajungând mucenicilor la locul sfânt de chinuri, ați răbdat cu statornicie luptele, sorpând pe vrășmașul cum împotrivirile voastre cele neclintite. Pentru aceasta vă lăudăm pe voi, ostașa lui Hristos. Sfinte Mucenice Constantin, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vitejește ai stat mult pătimitorile Constantin împotriva celor deșerți cu mintea, care se sileau să le smulgă pe tine de la dragostea lui Hristos și cu cetele mucenicilor ai fost numărat. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul, ca niște miei fără de răutate, jertfindu se la, o, la, oaltă cei 42 de pătimitori, au urmat bucurându-se și cu multă îndrăzneală lui Hristos, celui ce s-a jertfit ca un miel, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeiescul Arhanghel, arătându ți seție, ca un crainic de nunta strigat ție, bucură-te, scaun de foc lui Dumnezeu curată, fără de prihană, întărirea pătimitorilor, celor ce au mărturisit pe Dumnezeu care s-a arătat în trup. Să lăudăm bine, să cuvântăm să ne închinăm Domnului, cântându-l și preanălțându-l pe dânsul într-un toți vecii. Din văpaia cu vioșilor, rouă a izvorât și jerfa dreptului cu apă iarsă, că toate le faci hristoase cu singură voirea ta, pe tine te prea înălțăm într-un toți vecii. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu cutează a căuta ce te îngerești, iar prin tine prea curată. S-a arătat oamenilor cuvântul întropat pe care, slăvindu-l cu îngerești, pe tine te fericim. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Învrănicit v-ați a vedea pe Domnul, cel ce v-a dăruit vouă cu măririi, cele căcioase, sfinților mucenici, Constantin, Vasoi, Teodor, Viteazule, Calist și fericite Teofil, împreună cu ceilalți, rugați-vă pururea pentru noi. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, ca o lumină, ca niște zori de zi, ca un soare mare strălucind astăzi pomenirea pătimitorilor, a luminat sufletele credincioșilor, pe care să vârșind o să-i lăudăm pe ei cei ce au prea slăvit în mădularele lor pe Hristos Mântuitorul. Sfinților mucenici, rugați vă Lui Dumnezeu pentru noi. Oastea mucenicilor Dumnezească ceata celor 42 de pătimitori, s-a numărat cu mulțimea, cu mulțimea Îngerilor, cercându-ne nouă acum dezlegare de greșel, după măsura postului celor de 40 de zile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pământul a primit sângele vostru și râul a împreunat trupurile voastre cele aruncate la oaltă. O strălucire dumnezească se purta. De sus, asupra capetelor celor tăiate, fericiților și le povățuia în chip arătat cu o putere mai bună. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești vas al luminii de Dumnezeu dăruită, cu razele tale cele pline de lumină, luminează inima mea, îndepărtând norii trândăvirii mele și risipind întunericul păcatului, ca una ce ai pe Dumnezeu cel fără de păcate. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu cutează căuta ce te le îngerești, iar prin tine prea curată s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care slăvindu-l cu îngerești pe tine te fericim așezați duhovnicește în rânduri de luptă și înconjurați cu îndârjire pe cei fără de lege. Ați luat armele lui Hristos Dumnezeu, credința luând o în mâini, ca pe o sabie, nădejdea punându o pe umeri, ca pe o păvază, îmbrăcându-vă cu adevărat cu platoșa dragostei, ați spirit pe vrășmași. Duți, duși legat fiind de cel potrivnic și închiși, Fiind în temniță vreme de mai mulți ani, ați rămas nevătămați, fiind păziți prin credință și prin sabie, dezlegându-vă de trup sfinților cu Dumnezeescul dor, lămurit v-ați legat. Pentru aceasta, ca niște luminători, ați strălucit în lume, luminând pe toți cu harul Duhului, fericiților pătimitori. Rugați-vă lui Hristos Dumnezeu să dorească iertare de greșeli celor ce prăznesc cu dragoste sfântă pomenirea voastră pe înțelepciunea și cuvântul în cele tău, zămislind în chip de negrăit, Maica lui Dumnezeu. Lumii ai născut pe cel ce ține lumea și în brațe ai purtat pe cel ce cuprinde toate, pe dătătorul de hrana tuturor și făcătorul zidirii. Pentru aceasta te rog pe tine, prea fericită fecioară, în ceasul judecății. Când mă voi afla înaintea feței ziditorului meu să-mi dăruiești, atunci ajutorul tău, stăpână prea curată, că pe tine te-am nădejde eu nevren cu robul tău. Piemelușelul și păstorul și mântuitorul, văzându-l cu nedreptate pe crunce spânzurat, milușeaua se tânguia plângând și cu amar striga. Lumea se bucură primind mântuirea, iar rărunchii mei ard văzând răstignirea ta, pe care o rabs pentru milostivirea milei, îndelung răbdătorule, Doamne! adâncul milei și zvorul cel neîmpuținat. Milostivește-te, deci și dă iertare de greșeli robilor tăi, care laudă cu credință dumnezeieștile tale patimi. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.